În rugăciune este esența a ceea ce nici nu m-am gândit să vă spun. Dar cred că ascultarea de Dumnezeu, ascultarea de Duhul Sfânt este tot ce contează. Și cred că nu am nimic să vă spun mai mult. Suntem într-un ciclu și ciclul se numește Biruința asupra firii pământești. Nu ciclu, ci mesajul de astăzi. Suntem într-un ciclu, umblarea în Duhul. Și săptămâna trecută am stat în fața textului Scripturii și ceea ce mie Dumnezeu mi-a vorbit este că Iisus Hristos și-a făcut toată, Dumnezeu, Iisus Hristos, Duhul Sfânt și-a făcut partea. Pentru ca mântuirea noastră să fie desăvârșită, pentru ca să nu lipsească nimic. Și cu toate acestea, eu însușindu-mi ceea ce El a făcut pentru mine, trebuie să pășesc pas cu pas ca să cuceresc domeniile pe care El le-a pus înaintea mea să le cuceresc. Și doar în măsura în care cuceresc ceea ce El pune înaintea mea, dar în acea măsură pot să mă bucur de mântuirea Lui pe care El a săvârșit-o la Calvar. Astăzi aș vrea să facem un pas în lucrul în care trebuie să biruim. Și primul lucru în care trebuie să biruim, primul lucru în care trebuie să luăm în stăpânire, este firea noastră pământească. Și subiectul este atât de larg, încât o să vă spun foarte puțin. Vă mărturisesc că am intrat în el, am citit multe cărți, m-am frământat cu el și n-am mai apucat să pun la oaltă. De aceea, ce vreau să vă spun este că vom avea ceea ce voi aduceți astăzi. De aceea gândiți-vă în ce fel Dumnezeu a biruit în viața voastră. Și o să vă aștept aici în față să ne veniți să ne mărturisiți în ce fel Dumnezeu a biruit vis-a-vis de firea voastră pământească, de carnea voastră. Pentru că mărturia voastră va face diferența în seara de astăzi. Însă pentru a vorbi despre un astfel de subiect, este necesar să definim o serie de termeni pe care știm în general, dar e bine să-i puntăm să știm că vorbim despre același lucru. În primul rând, așa cum cred că deja v-ați săturat să vă spun, omul este format din trup, suflet și duh. Știu că mulți se postează pe o altă poziție teologică și cred că Duhul și sufletul sunt o singură entitate. Mulți teologi cred lucrul acesta. Eu cred lucrul acesta pentru simplu fapt că Scriptura îl spune. Și am două texte puse înaintea voastră. Pavel spune, trupul vostru, sufletul vostru și Duhul vostru să fie păzite întregi. Nimeni nu se îndoiește că trupul este separat de celelalte două entități. De aceea poate e bine să privim și la celălalt text din Evrei, capitolul 4, care spune că cuvântul lui Dumnezeu este mai tăitor decât orice sabie cu două tăișuri, pătrunde până acolo încât desparte sufletul și Duhul. Ceea ce ne spune aici este că într-adevăr este greu să facem diferența între ele. Este greu să spunem de unde începe unul și unde se termină, acolo undeva se suprapun. De aceea mulți spun, sunt una. Dar pentru că Scriptura spune că sunt trei, este extrem de important și este, din punctul meu de vedere, esențial să înțelegem mântuirea noastră. Dacă nu înțelegem lucrul acesta, nu putem pricepe ceea ce Dumnezeu a făcut pentru noi. Nu putem înțelege mântuirea desăvârșită pe care El a lucrat-o. Acum, alți termeni care e bine să-i definim este conceptul de nu mai lucrează telecomanda sau nu știu eu să folosesc, e pe verde. Da, ce vine cam o extensie, are și baterie. Este conceptul de omul din afară și omul dinăuntru. În Scriptură îl vom întâlni de multe ori. Așa cum Scriptura le definește, omul din afară este trupul nostru. Dacă ar trebui să mergem după imaginea lui Watchman, diagrama mea nu e corectă. El a simbolizat omul ca partea cel mai dinăuntru fiind Duhul, apoi sufletul, apoi trupul. Într-un fel așa stau lucrurile. Trupul e cel mai la exterior, toată lumea știe că există. Vă uitați la mine și știți că dacă am ceva, am trup, restul nu să știe, dar trup am. E adevărat că omul dinăuntru îl împinge pe ăla de afară și lucrul ăsta începe să se vadă, dar dincolo de asta, stratul următor a ființei umane este sufletul și înăuntru este Duhul. De aceea spunem, omul exterior, Scriptura spune, este trupul, iar omul din lăuntru sau omul interior este acest suflet și Duh pus la oaltă.
Și de multe ori Scriptura folosește doar acest termen, tocmai pentru că legătura dintre suflet și Duh este atât de puternică, de multe ori Scriptura folosește acest termen. Alți termeni care e bine să-i definim este omul vechi și omul nou. Omul vechi este, să nu uitați, acum vorbim despre creștini, despre omul care s-a împăcat cu Dumnezeu, astăzi vorbim doar despre el. Omul vechi este ceea ce este carnea mea și plus ceea ce din sufletul meu care n-a fost regenerat. Iar omul nou este Duhul meu și cu acea parte din suflet care a fost regenerată de Cuvântul lui Dumnezeu, de Duhul Său cel Sfânt. Putem lua texte și discuta despre lucrurile acestea, dar cred că vă știți multe texte care vorbesc despre asta și putem face un pas mai departe. Următorul concept pe care aș vrea să-l definim pentru a putea merge mai departe este conceptul de carne. Dumnezeu l-a creat pe Adam din țărâna pământului, i-a făcut un trup și apoi a suflat în el suflare de viață. Și Adam trăia în părtășie, în unitate cu Dumnezeu. Ceea ce se întâmplă este că Adam alege să, ispitit fiind de diavolul, alege să nu asculte de Dumnezeu și această neascultare de Dumnezeu este definiția păcatului. Ceea ce noi numim păcat astăzi, uitându-ne în viețile noastre și în societate, este răsfrângerea acestei realități în jurul nostru și în noi. Neascultarea de Dumnezeu este păcat. Dacă Dumnezeu n-ar fi vorbit, n-ar fi păcat. Dacă n-ar fi legea dată de Dumnezeu, păcatul n-ar avea putere, dar are pentru că Dumnezeu a vorbit. Păcatul este a călca porunca lui Dumnezeu. Adam păcătuiește și după ce păcătuiește, se întâmplă ceva în el, se strică ceva sistemic. Ceva se năruie în lăuntul lui. Și acest om care era după chipul lui Dumnezeu, care stă în părtășie cu Dumnezeu, Dumnezeu să desfăta, să-și împărtășească realitățile cu el și el să desfăta, să stea în prezența lui Dumnezeu. În urma păcatului, el moare din punct de vedere spiritual, este separat de Dumnezeu și ajunge la scurt timp după să spună: Doamne, tot ce s-a întâmplat din cauza lui asta care Tu mi-ai dat-o. Îți doi vinovați, aia și tu. Aia era nevasta și tu erai Dumnezeu. Nu eu, Doamne, ci ei. Pentru că păcatul a făcut ceva în mine, a surpat ceva în mine. Primul lui copil, Cain, primii copii. Cain se uită la fratele său Abel, este invidios pe el și pentru că este invidios că Dumnezeu îi primește jertfa lui Abel și pe lui nu, pismuiește lucrul acesta și sfârșește prin a-l ucide. Nu trebuie decât 6 generații și ne uităm la Lameh, de la Adam, ne uităm la Lameh, care era un băiat inteligent. Și copiii lui erau băieți inteligenți. Noi împărțim istoria după realizările copiilor lui. Unul este primul care crește vitele, este primul crescător de vite. Altul este făuritorul instrumentelor de cântat, cu coarde. Iar un altul este cel care a dezvoltat industria cuplului și a fierului. A pus bazele ei. Noi împărțim istoria după realizările urmașilor lui Abel, lui Lameh. Dar dacă ne uităm la Lameh, sunt două lucruri care Scriptura găsește de cuvinte să le menționeze. Și știți care sunt acelea? Merge la nevestele lui, observați pluralul în primul rând, merge la nevestele lui și spune: am omorât un om pentru rana mea și un tânăr pentru vânătăile mele. Lameh va fi răzburat de 70 de ori. Dacă Cain de 7 ori, cum a zis Dumnezeu, lasă-l pe Dumnezeu, Lameh de 70 de ori câte 7, și eu o să fac, nu Dumnezeu o să o facă. 6 generații. Răul a mers din rău mai rău și ajungem la Noe și pe vremea lui Noe Dumnezeu spune, da, haideți să citim textul. Este textul din Geneza 6:3. Dumnezeu a spus să uite la toată societatea umană, așa cum ea s-a dezvoltat pornind de la primul om care a păcătuit. Să uite la tot ce sunt ei și spune, Domnul a zis, Duhul meu nu va rămâne pururea în om, căci și omul nu este decât carne păcătoasă. Când Dumnezeu se uită la om și la societatea umană și încearcă să tragă o linie, El care a fost făcut să stea în părtășie lui Dumnezeu și a fost purtătorul chipului lui Dumnezeu, se uită la El și spune, totul e numai carne. Dar nu orice carne, e sarx, e basar, adică o carne păcătoasă. E termenul din ebraică folosit de Dumnezeu, de cei care au scris sub inspirația Duhului Sfânt, Vechiul Testament. Îi spune, e carne păcătoasă.
Când am desenat omul în diagrama aceea, carnea jos și Duhul sus, mă gândeam la lucrul acesta. Când Duhul era cel care avea menirea să-l țină pe om în legătură cu Dumnezeu. Normalitatea era ca omul să primească de la Dumnezeu, care era sursa, toate binecuvântările, toate informațiile, tot adevărul. Și în baza lui să poruncească cărnii să acționeze. Și sufletul era etajul dintre care făcea posibil lucrul acesta, ducea informațiile de la Duh la trup. Când omul păcătuiește și moare, omul nu mai comunică cu Dumnezeu. Și sufletul este obligat să preie comenzile și nu mai era cu 3 nivele, ci era cu 2 nivele omul, suflet și carne, pentru ca să poată funcționa. Și dacă mai târziu vedem că unii și-au păstrat și dimensiunea Duhului, au păstrat-o ca să intre în legătură cu lumea demonică, de la care primea instrucțiuni. Deci era lucru mai rău decât cei care își foloseau numai sufletul. Dar aici spune, omul este numai carne și nu se referă la trup aici, ci se referă la trup, la suflet și la Duh. Tot ceea ce este rău în carne, ceea ce l-a legat de realitatea demonică, tot de acolo a crescut în el, încât în câteva generații nu mai a rămas nimic, numai carne. În sensul de rău sistemic. Trebuie să observăm aici că carnea nu este numai vene, oase, piele, ci carnea aici este o realitate în care un răul care a izvorât din părtășia cu diavolul și separarea lui Dumnezeu, care s-a produs în om. Și lucrul ăsta se amplifică atât de mult, încât cu fiecare generație societatea umană coboară mai jos și mai jos. Nu înseamnă că nu mai sunt vestigii ale chipului lui Dumnezeu în om. Nu înseamnă asta, ci înseamnă că ceea ce a rămas e atât de rău încât nu se mai poate face nimic. Când Ptolomeu al II-lea, pentru biblioteca din Alexandria, a vrut să aducă Vechiul Testament tradus în limba greacă, a cerut autorității de la Ierusalim să trimită din fiecare seminție oameni să facă traducerea din ebraică în greacă a Vechiului Testament. Și din 7 seminții s-au ales 70 de oameni și eu, deși unii spun 70, 76, eu prefer 70, cred că varianta asta este corectă, pentru că Septuaginta înseamnă, vine tocmai de la numărul acestor oameni. Și oamenii aceștia, când au ajuns la cuvântul acesta basar, acest savanți, 70 savanți din Israel, au spus, echivalentul în greacă, cel mai aproape, este sarx. Sarx. Deci basar, în Septuaginta a fost tradus cu sarx. Când Pavel înțelege adevărul lui Dumnezeu și când Iisus stă în fața acestei realități și trebuia să vor comunice și în limba greacă, cuvintele pe care ei le-au ales pentru carne păcătoasă, este sarx. Deci legătura este directă între Vechiul Testament și Noul Testament. În Galateni 5 găsim scris, nu împliniți poftele firii pământești ale sarxului. Ce este carnea? Galateni, dacă mergem mai departe, în capitolul 5 găsim scris. Firea pământească, adică carnea, că pentru că Cornilescu, când a tradus Scriptura, prima dată peste tot a folosit cuvântul carne. Autoritatea spirituală deasupra lui a spus, n-ai voie să folosești cuvântul carne, ci trebuie să folosești cuvântul fire pământească, pentru că teologic noi așa înțelegem. El a folosit peste tot în traducerea lui cuvântul fire pământească, dar undeva la subsol în Romane a spus fire pământească, adică carne, aici și peste tot unde scrie fire pământească. Deci, firea pământească sau carnea sau sarxul poftește împotriva Duhului și faptele firii pământești sunt cunoscute, sunt acestea, pe curvia, necurăția, desfrânarea, închinarea la idol, vrăjitoria, vrăjbile, certurile, zăvistiile, mâniile, neînțelegele, dezbinările, certurile de partide, pismele, ucidele, bețiile, îmbuibările și alte lucruri asemănătoare cu acestea. Aici ni se spune în față, carnea, sarxul, are pofte și are fapte. Și sunt enumerate, ca nu cumva noi să ne pierdem. Pavel le enumără să spune, ăstea sunt faptele cărnii.
Și o face sub inspirația Duhului Sfânt și spune că nu sunt toate, ci sunt doar unitativă lista aceasta, dar pe cele mai semnificative le prinde și le pune acolo. Acum, dacă am vrea să ne uităm puțin peste acest text, probabil că l-am putea împărți în 5 categorii: păcate care întinează trupul, comunicările cu forțele satanice, temperamentul aprins și toate formele lui, partide religioase, dezbinările din cauza acestui lucru și lascivitatea. Am putea să ne împărțim în felul acesta, deci nici nu contează prea mult. Dar important este că ceea ce produce carnea este o astfel de realitate. O să văd că sunt și fenomene psihologice. De aceea nu e vorba numai despre acea poftă care are de-a face cu carnea în forma ei primară, ci și cu forme ale sufletului care s-au rafinat pe lângă această pornire. O persoană firească sau carnală este o persoană care satisface poftele cărnii sale, care se ia după mersul lumii acesteia, care este produsul a fiecărui om care e carne lângă carne, în termenul acestea pus, formăm o comunitate și este lumea în care trăim. Și acolo unde Noul Testament se referă la lume, se referă la această societate formată din carne, în termenul acesta definită. Și tot ceea ce o astfel de societate produce este în conformitate cu Dumnezeul ei. Este în conformitate cu carnea ei. Chiar dacă ceea ce se produce nu înseamnă neapărat că este curvie, nu înseamnă neapărat că este pismă, pot fi și lucruri bune. Pentru că există compasiune în societatea în care trăim. Pentru că există fapte bune. Pentru că există, și putem face o listă cu lucruri bune, există cultură, există lucruri bune, dar Scriptura spune ceea ce carnea produce este carne. Chiar dacă sunt și lucruri bune printre ele, și este cu totul altceva decât Duhul. Întrebarea: cum devine omul carne? Și Iisus răspunde la întrebarea aceasta când Nicodim stă în fața lui. Și Nicodim nu pricepe despre ce vorbește Iisus, acest savant al vremurilor sale. Și Iisus se uită la el și spune: ce este născut din carne, este carne. Și această formulare a lui Iisus răspunde la două întrebări: ce este carnea și cum devine omul carne? L-am văzut Adam, dacă eu mă gândesc la mine aici în secolul 20, mă întreb ce este carnea, Marcel Salahoru. Păi, carnea este tot ceea ce eu produc și fac. Tot ce iasă în afară din mine este carne. Dacă Dumnezeu nu e acolo, este carne. Și cum devine omul carne? Păi devine simplu, prin naștere. Un om născut dintr-un alt om este carne. De aceea oricine se va naște pe acest pământ vreodată va fi carne, indiferent cum au fost părinții lui. Pentru că firea este carne, în termenii care i-am definit înainte. Dar această carne, acest sars, are niște potențe și prin potența lui este că atunci când e vorba să păcătuiască și când e vorba să urmeze dorințele poporului eu, este extrem de abilă și extrem de puternică. E atât de puternică încât ai putea spune nimeni și nimic nu-i poate sta în cale. Dar în același timp are și limitări. Atunci când este vorba de Dumnezeu, este foarte slabă. Când este voia de voia lui Dumnezeu și planurile lui Dumnezeu, carnea este foarte slabă. De aceea veți întâlni oameni creștini, care vor să facă voia lui Dumnezeu, dar vor să o facă din fire. Dar carnea este carne. Și din fire nu poți să faci câte ceva, dar nu poți să faci ceea ce Dumnezeu așteaptă de la tine. Oricât te strădui, nu poți, ne spune Scriptura. Romani 8, versetele 3 și 7 spun: umblarea după lucrurile firii pământești este vrășmăție împotriva lui Dumnezeu, căci ea nu se supune legii lui Dumnezeu și nici nu poate să se supună. Observați? Carnea nu se supune, dar nu numai că nu se supune, și dacă vrea să se supune, nu poate. Oricât s-a strădui, falimentează. Ține de natura ei, de natura cărnii. Acum, când omul se naște din nou, când este regenerat, și lucrul acesta se produce în urma credinței în lui Iisus Hristos, că El este Fiul lui Dumnezeu, Dumnezeu întrubat, care coboară în lumea noastră, care ia un trup asemenea omului și
cortuiește printre noi dându-ne o pildă, apoi moare cu păcatele omenirii asupra Lui. Credința în această realitate și acceptarea ca acest lucru să fie operabil în viața ta face ca, când lucrul acesta se întâmplă, se produce nașterea din nou. Ei, ce se obține la nașterea din nou? Când omul este născut din nou, sau mai bine zis, este născut din nou pentru că Dumnezeu a turnat viață din viața Lui peste mine. Și astfel s-a produs nașterea din nou. Și vreau să înțelegeți că viața Lui este o viață care n-a fost creată. Viața care le-a fost dată la nașterea din nou nu este o viață care a fost creată, ci e o viață din El, care e o viață eternă. Dumnezeu s-a turnat în tine la nașterea din nou. Și ca să trăiești această viață, Dumnezeu a pus o resursă. Și resursa este Duhul Sfânt din tine. Dumnezeu a dat viața Lui și resursă care te ajută să trăiești viața Lui în tine. Astea sunt lucrurile care le obții la nașterea din nou. Problema care se pune este ce moștenesc în momentul când mă nasc din nou. Pentru că nu când mă nasc din nou nu înseamnă că trecutul s-a șters. Când mă nasc din nou nu înseamnă că tot ce a fost a dispărut. Carnea este carne. Și eu moștenesc omul vechi. Mai aduceți aminte, am definit ce înseamnă omul vechi. Eu moștenesc omul vechi. Omul vechi care este în definiție carne. Chiar dacă sunt acolo și dimensiuni psihologice, partea sufletului, el este carne. Este rău. Și nimic bun nu locuiește în el. Problema este că carnea nu poate fi schimbată. Și nu poate fi schimbată nici de omul născut din nou. Și toți am trecut prin experiența aceasta. Am vrut să schimbăm carnea. Am devenit, am înțeles păcătoșenia noastră, am înțeles ce a făcut Hristos pentru noi, am venit la El, ne-am predat viața înaintea Lui și a spus: Doamne, vreau să trăiesc pentru Tine, vreau să nu mai trăiesc cum am trăit, vreau, Doamne, să am o viață nouă, o viață de care Tu să te bucuri. Și mergând înainte am constatat că multe din lucrurile care le făceam ieri le fac și astăzi. Și am început să mă lupt cu ele. Și pe măsură ce mă luptam cu ele, am ajuns la concluzia că chiar dacă biruiesc de 3 ori, a 4 oară cad. Și chiar dacă biruiesc în 5 dintre ele, în a 6-a nu biruiesc și sunt robit, probabil. Și eu sunt creștin, eu sunt născut din nou, eu am viața lui Dumnezeu în mine și am Duhul Sfânt în mine. Și cu toate acestea, lucrul acesta mi se întâmplă. Am fost învățați în bisericile noastre că trebuie să mă împotrivesc pornirilor firii. Și este jumătate de adevăr. Dar împotrivirea pornirilor firii scoate la iveală doar un adevăr extrem de profund, că eu sunt carne. Și nu pot să schimb această carne, pentru că carnea este de neschimbat și eu nu o pot schimba. Nu știu dacă ați avut experiența aceasta. Nu știu câți dintre voi ați trecut pe aici. Și dacă spune cineva că n-a trecut, înseamnă că n-a înțeles nimic. Asta o spun din cauza Scripturii. Răul este atât de mare în noi, prin carnea aceasta, încât nu poate fi schimbat, nu poate fi cosmetizat, nu poate fi educat. Oricâtă educație aș avea, oricât de bun ar fi cercul care e din jurul meu, toate lucrurile acestea sunt foarte importante. Oricât de discipline spirituale aș ține, carnea este carne și nu poate fi schimbată. Vreau să vă spun că atunci când posteam, în special la început, și am postit ceva în viață, observam că fac lucrurile ieșeau la suprafață mai mult rău din mine decât atunci când nu posteam. Mi se întâmplau ca anumite persoane, în special cei apropiați, să spună: mai bine nu posteai. Pentru că n-am înțeles de ce. Dar atunci te mâini mai tale, atunci ești mai irascibil, atunci pui pe altcineva la punct, atunci... De ce? Pentru că lucrurile acelea sunt acolo. Și când tu vii în fața lui Dumnezeu și spui: Doamne, înnoiește-mă, Dumnezeu spune: eu vreau să fac lucrul acesta și primul lucru care trebuie să-l fac este să înțeleg că ești carne.
De aceea, toate practicile spirituale bune, primul rezultat care îl au în creștinul întors la Dumnezeu este să se demonstreze că e carne. Dar noi spunem, binecuvântat să fie Domnul nostru Iisus Hristos, că a venit și a murit pe cruce și crucea Lui rezolvă problema cărnii. Și e adevărat. Dar ceea ce vreau să spun că carnea nu poate fi schimbată nici de Hristos. Hristos, care este Dumnezeu întrupat, care a venit într-o fire ca a noastră, nu poate schimba carnea, sarsul acesta. Nu poate. El rezolvă problema cărnii și o vedea mai târziu cum, dar nu poate schimba. El a venit și a rezolvat problema păcatului. Păcatul a fost iertat pe loc. Orice păcat ai făptuit, dacă ești născut din nou, păcatul, când vii cu el la Dumnezeu, este iertat. Dar carnea rămâne acolo și ea nu poate fi schimbată. Și ea nu poate fi schimbată nici de Duhul Sfânt care locuiește în mine. Dumnezeu și-a trimis în mine un ambasador, și-a trimis pe sine în mine și nici măcar El care locuiește în mine nu poate schimba carnea. Ce face Duhul Sfânt este că confruntă carnea. Dar nu poate schimba. E foarte important să înțelegem lucrul acesta. Dacă lucrul acesta nu-l înțelegem, nu putem duce o viață de victorie și de biruință. Dacă vrem să cosmetizăm carnea noastră, aș vrea să observați un lucru. Eu astăzi nu vorbesc despre sine. Vom vorbi despre sine săptămâna viitoare, că dacă Dumnezeu va îngădui. Acum vorbim doar despre sarx, despre carne. Soluția lui Dumnezeu, și aș vrea să privim la această soluție, și nu vreau să vă țin mult astăzi, adică nu vreau să vă țin mult cu mesajul meu, ci vreau să creez spațiu să veniți să ne împărtășiți. Este, în primul rând, Dumnezeu spune, singura soluție pentru carnea ta este moartea. Nu poți schimba. Singura soluție pentru carnea ta, pentru natura ta păcătoasă, pentru ceea ce tu te lauzi că ești om și pentru care ai luptat, pentru că tu spui, nu pot să fiu atât de rău. Dacă spui lucrul acesta, n-ai înțeles cât ești de rău. O viață întreagă am încercat să spun, nu pot să fiu atât de rău, sunt bun. Uite cât bine am făcut în jur, uite față de altul și mă pot compara cu altul. Dar sunt carne, de aceea în esență sunt rău și nu pot face decât până la un punct lucruri bunicele, dar care n-au de-a face cu voia lui Dumnezeu în esență. Chiar dacă ceva din vestigiile lui Dumnezeu în mine m-a păzit să fiu de ultimă spesă, totuși sunt carne care nu-i după placul lui Dumnezeu. Știm bine că omul nostru ce vechi a fost răstignit împreună cu El pentru ca trupul păcatului să fie dezbrăcat de puterea Lui, în așa fel ca să nu fim robi ai păcatului. Atunci când Hristos a murit pe cruce, El a inclus acolo pe toți oamenii care au trăit și vor trăi pe pământ. Și când El a murit pentru toți, pentru ca carnea lor să fie omorâtă. Și trupul păcatului este dezbrăcat de puterea Lui pentru că El a murit pentru. Este primul lucru. Trebuie să înțeleg că lucrul acesta este adevărat. Și de unde știu că e adevărat? Pentru că Dumnezeu îmi spune că e adevărat. Nu uitați, năruirea a început în momentul când oamenii n-au mai crezut pe Dumnezeu pe cuvânt, ci au crezut pe diavolul. Dacă vrem să restabilim, să restaurăm, să lăsăm pe Dumnezeu să restaureze ființele noastre, trebuie să ne întoarcem iarăși pe Dumnezeu, să luăm toate cuvintele Lui, să le trecem prin noi, să le înțelegem, să lăsăm să coboare la nivelul inimii noastre și când le crești și trăiești în baza lor, se reversează procesul. Dar până atunci nu. Totul se reduce la înțelege ce spune Dumnezeu și a crede și a aplica. De aceea ce rugăciunea ta a fost extrem de pe fază cu care ai început. În ultima instanță, ascultarea e totul. Ascultarea de El. Dacă vorbim ce trebuie să facă în relație cu Dumnezeu, un singur lucru, ascultare. Dar acum vorbim de un domeniu specific al ascultării. A doilea pas în soluția care vorbește despre soluția lui Dumnezeu este socotirea prin credință. Tot în același capitol din Romani, în capitolul 6, găsim scris în versetul 11: socotiți-vă morți față de păcat și vii pentru Dumnezeu în Iisus Hristos, Domnul nostru. Tu acolo în Hristos, în acest domeniu de existență în care tu ai intrat prin credință, tu ești mort
carnea ta este moartă. Și faptul că el o realiza lucrul acesta e foarte important, dar mai este nevoie un lucru, ca tu, înțelegându-l, să iei în calcul lucrul acesta, socotește-te. Tu ești mort. Tu trebuie să înțelegi că ești mort, dar nu numai să înțelegi, tu trebuie să îți însușești realitatea aceasta, mai mult decât la nivelul minții. Nu-i suficient. Și e nevoie ca lăuntrurile tale să o priceapă. De aceea e nevoie ca să fii înfrânt de atâtea ori, până când ești convins de lucrul acesta, spui, domnule, eu nu pot prin mine însumi. Sunt atât de rău încât nu se mai poate face nimic. De aceea accept moartea cărnii mele pe cruce și mă socotesc mort. Dar nu e suficient nici măcar acest lucru, ci următorul pas pe care trebuie să-l fac este să mă împotrivesc. Coloseni spune că voi ați murit și viața voastră este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu. De aceea, spune versetul 5, omorâți mădularele voastre care sunt pe pământ, curvia, necurăția, patima, poftarea și lăcomia care este o închinare la idol. Ce trebuie să fac? Să omor mădularele mele. Pentru că El a murit pentru mine, pentru că eu am înțeles și mă socotesc mort în El, acum eu trebuie când mă întâlnesc cu realitatea din mine, trebuie să o omor, să nu o las. Cu alte cuvinte, n-aș vrea să înțelegeți că e vorba de o gândire pozitivă în povestea asta. Nu e o gândire pozitivă, ci este credință. Spunem, ne-am socotit morți prin credință. Și după ce ne-am socotit morți prin credință, eu cred că puterea lui Dumnezeu a coborât peste mine și a făcut cu lucrul acela să fie o realitate. Este partea Lui. Dar este și partea mea, ca întotdeauna este partea lui Dumnezeu și partea mea. Și partea mea este să mă împotrivesc. De aceea legați, spune Petru, cu credința voastră fapta, pentru ca să ajungi la cunoștință și nu invers. Și nu invers. Deci, moartea cărnii. 2. Socotirea acelei realități a morții cărnii mele prin credință, deci așa să mă socotesc așa și în a treilea rând, atunci când stau în fața unei astfel de realități, mă împotrivesc pentru că El mi-a dat putere ca să biruiesc. Fără puterea Lui nu pot să biruiesc. Acum, dacă am căzut, am la Tatăl mijlocitor, vin la El și păcatul meu este iertat dacă sunt născut din nou. Tot ce discutăm acum nu e valabil pentru orice om de pe pământul acesta, doar cei care s-au născut din nou, care s-au venit la Hristos și l-au primit ca mântuitor. Nu că ăștia sunt mai isteți decât ceilalți. Chiar mai mult, cel care s-a convertit are carnea la fel de activă ca și celălalt, întreaga lui viață. Nu suntem mai buni, suntem la fel de răi. Dacă careva crede că are un motiv să fie mândru în fața semenilor lui pentru că el a devenit creștin, păi nu are. Are un motiv să fie mândru că Dumnezeu s-a îndurat de el. Și lucrul acesta e important de știut. Atitudinea noastră față de semenii noștri, apropo de evangelizare, este foarte importantă și poate fi corectă doar înțelegând cine ești cu adevărat. E bine, al treilea pas este supunerea în fața Duhului lui Dumnezeu. Al patrulea pas. Și este extrem de important lucrul acesta. Roman spune, versetul 13 din 8, prin Duhul faceți să moară faptele trupului. Prin Duhul faceți să moară. Deci e important că s-a întâmplat undeva în realitatea spirituală un adevăr. Iisus a murit pentru carnea mea. Și lucrul acesta, când am devenit creștin, devine realitate în Duhul meu. Nu știu unde e Duhul, unii spun că e aici, sau unde, spuneți, unde vreți voi. Devine realitate în Duhul meu. Și în Duhul meu, carnea mea este moartă față de păcat. Carnea mea, firea mea, sarxul meu este mort. Acum, când eu prin credință accept lucrul acesta, din Duhul meu coboară realitatea în mădularele mele și pot să mă opun cărnii. Altfel nu pot. Este o realitate spirituală. Trebuie să înțelegeți că nu sunt fenomene psihologice ale acestea, ci sunt realități spirituale. Chiar dacă seamănă cu astfel de mecanisme. Dar totul se rezumă la faptul că eu am crezut pe Dumnezeu și m-am încrezut în El și am pășit în direcția aceea. Acum sunt la ultimul punct. Trebuie să mă supun în fața lui Dumnezeu. Așa cum mă supun privind la cuvânt și mi-l însușesc, trebuie să mă supun la fiecare vorbire a lui Dumnezeu prin Duhul Său cel Sfânt. Inclusiv vorbirea prin Scriptură care mi-a descris procesul acesta este tot vorbirea Duhului Sfânt. El a inspirat Scriptura și El mi-a dat minte să o pricep. Sau mai bine zis, Duh să pricep. Și inimă să pricep, pentru că nu mintea este esențială în progresul acesta.
Nu înseamnă că dacă ești inteligent din punct de vedere a înzestrării mentale, poți înțelege adevărurile acestea și cu atât mai puțin să le accepti. E nevoie de o revelație care să devină la nivelul inimii. De aceea Duhul Sfânt lasă ca procesul acesta să se întâmple în mine din nou și din nou. Hai să iau de la capăt. Eu am devenit creștin, spuneam. Și când am devenit creștin, încerc să trăiesc după voia lui Dumnezeu. Și îmi dau seama că nu pot. Carnea mea nu este capabilă de lucrul acesta. Și atunci cred lucrul acela, mă socotesc. Problema este că chiar socotindu-te nu este suficient. Și încerci să te potrivești și observi că mai păcătuiești. Și Duhul Sfânt mai vine lângă tine și te mai și împinge într-un fel, în sensul că îți duce în față situații în care să nu le poți depăși singur. Și toate acestea doar ca să arate cine ești cu adevărat. Pentru că atunci când înțelegi și crezi cu toată ființa ta că nimic bun nu locuiește în tine, în momentul acela e posibil să apelezi la singura sursă care este, la viața care este în Dumnezeu, care a coborât în Duhul tău și prin Duhul Sfânt este administrată. Pentru că, revin, am două vieți. Creștinul are două vieți, viața de la Dumnezeu și viața din sufletul tău. Viața de la Dumnezeu este prin Duhul Sfânt întreținută și este resursa care îi dă putere, pe când viața din sufletul meu este întreținută de firea pământească. Sunt două surse ale puterii care acționează în mine. Și acționează două vieți. Viața sufletului meu nenoit și viața din Duhul meu, care este viața din Dumnezeu. Pe măsură ce o las ca viața din Duh să lucreze, în măsura aceea, tot mai mult din sufletul meu, care stă toate acele paradigme asupra realității care sunt toate fără Dumnezeu false, chiar dacă au frânturi de adevăr, sunt topite de adevărul lui Dumnezeu, revelat prin Duhul Sfânt. Sigur, avem cuvântul, care este cuvântul lui Dumnezeu, este rostirea lui Dumnezeu, cuvântul scris mă refer acum. Duhul Sfânt îl ia și îl duce în fața ochilor tăi, îl duce în fața inimii tale și confruntă fiecare paradigmă din inima ta. Până când, încet, încet te schimbă. Și când te-a schimbat, ajungi să crezi în adevărul rostit al lui Dumnezeu și în momentul în care crezi și te încrezi, lucrurile se întâmplă. Oricare ar fi cuvântul rostit al lui Dumnezeu. Acum, Roman 7:25 spune, dar poate că ar fi bine să nu îl scoatem întâi la iveală, ci dacă ne uităm în capitolul 7 din Romani, mulți creștini îl privesc și mulți teologi îl privesc ca vorbește Pavel înainte de a fi convertit, își definește, își subliniază viața, pentru că e pus între 6 și 8, 6 moartea, 8 viața, 7 acolo undeva între moarte și viață. Dragii mei, nu e așa. Avem argumente exegetice, nu avem timp acum să vorbim despre ele. Dar nu e așa, ci toată realitatea pe care Pavel o descrie acolo cu privire la sine era al marelui Pavel, care a fost folosit de Dumnezeu la nivelul acesta și care prin Duhul Sfânt a făcut minunile care le-a făcut în lume. Ei, marele Pavel spune despre sine, o nenorocitul de mine, cine mă va izbăvi din acest trup de moarte? Pentru că binele pe care vreau să-l fac nu fac, ci răul pe care nu vreau să-l fac. Iată ce fac. Dar cine e acest mine? Spune că după mintea mea, mie îmi place legea lui Dumnezeu. Dar văd în mădularele mele o altă lege care mă ține legat de legea păcatului și a morții. Văd în mine carnea care acționează în continuare, pentru că carnea nu moare niciodată. A murit pe cruce, dar cât trăiești în trup, ea este acolo. No, întrebarea este, dacă eu m-am împotrivit, de ce nu este victoria totală? Este. Și eu cred că un creștin care a trecut prin primii 2 pași are o viață de biruință față de păcat. Dar dacă nu trece și prin al 4-lea, nu este totală. Și dacă mergem în textul din ultimul verset din capitolul 7, observăm scris: mulțumit fie adusă lui Dumnezeu, eu care sunt nenorocitul de mine, care nu mă pot împotrivi carnii, care cad din nou și din nou. Versetul 25 vine și pune punctul pe ei. Mulțumit fie adusă lui Dumnezeu prin Iisus Hristos, Domnul nostru. Astfel, dar, cu mintea anoită, eu slujesc legii lui Dumnezeu. Legii lui Dumnezeu. Legii lui Dumnezeu care e pus în mine, în Duhul meu. Pentru că viața lui Dumnezeu este în Duhul meu. Dragii mei, voi aveți viața lui Dumnezeu în voi ca și creștini. Ea este în Duhul vostru.
Și lucrul acesta e extrem de important să-l trăim, pentru că altfel nu vom putea vorbi despre viața spirituală. Vorbim numai despre un set de reguli pe care le ținem prin eforturile sufletului nostru, care poate e mai bine decât să nu le ții, dar care, fără lucrul acesta, este o joacă de copii. Ne jucăm în nisip. N-ai nimic de a face cu voia lui Dumnezeu. Doar pregătește puțin cărarea să ne apropiem de El. Dar viața lui Dumnezeu este în mine și spune, eu cu minte am primit legea lui Dumnezeu și vreau să fac voia lui Dumnezeu, dar văd în firea pământească, în carnea mea, pentru că firea pământească de acolo este carne, este sars în original, slujesc legii păcatului. Și acest verset ne arată, ne lasă să întrezărim realitatea. Sunt două posibilități. Să ascult de fire, prin urmare păcatul să înflorească în mine, sau să ascult de Duh. Și lucrul acesta este posibil prin această părtășie cu Duhul lui Dumnezeu. Deci versetul următor, cel din 8:1 ne spune, acum dar, nu există nicio osândire pentru cei ce sunt în Hristos Iisus, care nu trăiesc după îndemnurile firii pământești, ci după îndemnurile Duhului. Eu stau între două realități. Capacitatea mea de a trăi o viață fără păcat. Și dacă am păcătuit, la Tatăl Mijlocitor și mai iartă, dar să trăiesc o viață fără păcat, pentru că este posibil cu lucrul acesta, este părtășia cu Duhul. Dacă eu îmi dezvolt auzul spiritual, să aud Duhul când îmi vorbește, și Duhul vorbește în multe feluri. Duhul vorbește prin cuvântul Său. Atunci când îmi scoate adevărul din Scriptură și El începe inima mea să palpiteze, și l-am citit de 100 de ori, înseamnă că Duhul e la lucru la inima ta. Dacă tu asculți cuvântul ăla, ești pe pasul victoriei împotriva cărnii. Dacă tu asculți cuvântul lui Dumnezeu, care poate fi o șoaptă în Duhul tău, este extrem de important, pentru că e un pas împotriva victoriei cărnii asupra mea. Acum, dar nu este nicio osândire pentru cei ce sunt în Hristos Iisus, care nu trăiesc după îndemnele firii pământești, ci trăiesc după îndemnurile Duhului. Deci este posibil, dragii mei, să nu trăim după îndemnurile firii. Pentru că cei ce ascultă, tot spune tot în capitolul 8, cei ce ascultă de Duhul lui Dumnezeu și sunt conduși de Duhul lui Dumnezeu, sunt fii ai lui Dumnezeu. Asta face diferența. Asta te face să fii o ființă spirituală. Raportarea lui Duhul lui Dumnezeu care este în tine. Poți fi născut din nou. Poți să ai note foarte mari la comportament. Dacă nu faci lucrul acesta, nu ești o ființă spirituală, ci ești o ființă firească. Și unii dintre noi poate carnală. Dar binecuvântat să fie Dumnezeu pentru care are resurse pentru fiecare dintre noi să ne smulgă din realitatea morții și să ne facă parte de realitatea vieții. La acea viață care este în Dumnezeu și curge peste noi. Acum, ce aș vrea să fac, pentru că nu vreau să mă duc mai departe despre sine, aș vrea să vă discutăm numai săptămâna viitoare, ceea ce aș vrea să fac este să vă dau spațiu ca să ne împărtășiți. Da, să ne împărtășiți. Să ne împărtășiți în ce fel această realitate spirituală ați experimentat-o în viața voastră. În ce fel, și haideți să revenim la, că e mai simplu să urmărim în felul acesta, în ce fel ați înțeles că, acei care am înțeles, că n-am resurse în mine să mă opun cărnii. Acei care ați înțeles că Hristos n-a venit ca să îmbunătățească carnea, ci ca să o omoare. Acei care ați înțeles că Duhul Sfânt care este în tine are ca și obiectiv să confrunte carnea, ci nu să o schimbe, că ea nu poate fi schimbată. Acei care ați înțeles că trebuie să acceptați moartea cărnii în crucea lui Hristos. Acei care ați înțeles că trebuie să vă socotiți morți. Să poate că ați ajuns la nivelul să vă împotriviți și vreți să ne împărtășiți ceva despre asta. Cred că ar fi benefic pentru noi să învățăm. Și acei care poate ați reușit să faceți un pas mai departe și sigur că ați reușit mulți. Toți într-un fel. Să ascultați de șoapta Duhului. Că știți cum e. E ca și cu dezbrăcarea și îmbrăcarea despre care vorbește Pavel mai încolo, atât în Coloseni cât și în Efeseni. El vine și spune, dezbrăcați-vă de și îmbrăcați-vă de. De ceea ce trebuie să mă dezbrac este de faptele cărnii, ale firii. Cu ce trebuie să mă îmbrac? Cu viața care este din Dumnezeu.
Cine fura să nu mai fure, ci să facă ceva bun pentru cel de lângă el. Mâniați-vă, dar nu păcătuiți, să n-apună soarele pentru mânia voastră, pentru că dacă apune, inima ta nu este deschisă în fața lui Dumnezeu, ca să primească adevărurile sale, care să le duci spre cei din jurul tău. Și lista e foarte lungă acolo, lui Pavel. Gândiți-vă ce spune. Deci nu e suficient să te dezbraci, pentru că dacă te dezbraci, punct, te vei întoarce înapoi. Pentru că atunci când nu asculți de îndemnurile Duhului, carnea e acolo în rezervă ca să vină cu afirmările ei. Pentru că Duhul poftește împotriva cărnii și carnea împotriva Duhului. Tot ce îmi va cere Duhul este împotriva cărnii. Tot. Și atunci când eu fac lucrul acela, am omorât carnea. Și atunci când sunt confruntat cu o situație concretă, Duhul Sfânt vine înaintea mea și ridică adevărul, viața care este în Dumnezeu. Și eu am ocazia să ascult și El îmi dă resurse ca să ascult. Dar dacă îmi închid urechea să n-aud, carnea e acolo să-mi spune, tu meriți mai mult. Înțelegeți fenomenul? E foarte simplu. Dar așa cum mi s-a spus la început prin rugăciunea, nu e importantă informația, ci e important cât trăiești din acea informație. Faptul că suntem cu capete mari, poate că pentru că înțelegem adevăruri spirituale profunde, faptul că lucrul acesta este adevărat, nu înseamnă că mă face mai spiritual. Un om spiritual nu este un om care cunoaște multe lucruri despre planurile lui Dumnezeu, despre lucrările lui Dumnezeu, care e capabil să sintetizeze cărți din Scriptură, care e capabil să sintetizeze doctrine întregi și să le spună altora. Nu, ăsta nu e un om spiritual. Un om spiritual este un om care a înțeles adevărul lui Dumnezeu și trăiește adevărul lui Dumnezeu. Înțelege vorbirea lui Dumnezeu și pășește în vorbirea lui Dumnezeu. De aceea, de multe ori, oameni care nu au avut 4 clase, au fost niște oameni extrem de profunzi din punct de vedere spiritual, pentru că ei au trăit ceea ce Duhul Sfânt le-a descoperit. Cultura, educația nu ne face mai buni și cu atât mai puțin nu ne apropie de Dumnezeu, ci de multe ori ne îndepărtează de Dumnezeu. Pentru atunci când știi multe, crezi că nu, sigur poți rezolva problemele cu care te confrunți. Când îți dai seama că nu poți și la un om care știe multe și are capacități, are potențe, omul acela va fi greu să recunoască că nu poate și va trebui poate o viață să lupte să dea seama că e falimentar. Pe omul care se simte neputincios de la început, va apela la resursa care este în Dumnezeu. Nu vorbesc împotriva culturii, nu vorbesc împotriva capelor luminate de El, Domnul, ca toți să avem lucruri de felul ăsta, dar în primul rând luminate de El, luminate de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. De aceea, ceea ce vreau să vă provoc în momentele care urmează este, vrea cineva să ne împărtășească despre bătăliile care le-a avut cu carnea, cu firea lui pământească și în ce fel a biruit? Sau poate uneori n-am biruit, dar am înțeles că există o cale? Discutam cu cineva apropiat inimii mele și mi-a trăgea atenția asupra unei cărți. O carte despre Corrie ten Boom, nici nu trebuie să mai povestesc, o știți pe Corrie ten Boom, toți o știm. O femeie care a stat în lagăr mulți ani și a pierdut întreaga familie de acolo și se întoarce de acolo cu inima la fel de aproape de Dumnezeu, mai aproape de Dumnezeu cât a intrat și trăiește o viață modelă în continuare. Știi, avem drepturi. Și spunea ea, la un moment dat, mi aflam undeva într-o țară și 2 asistente cu care lucram, a spus, nu vii să vorbești cu părinții mei? Că nu sunt întorși la Dumnezeu. Și a spus, ba da, erau cele persoane cu care lucram. Și m-a dus la un bloc și a spus, la ce etaj? La 10. Am intrat în hol, am căutat liftul și nu exista. Aveam 80 de ani. După ani de lagăr, după ani și ani de umblat în toată lumea, simțeam că nu mai am resurse, am început să urc. Am ajuns la etajul 3 și simțeam că nu mai am aer. M-am ajuns la 4, la 5, la fiecare m-aș fi întors înapoi. Și când eram undeva pe la mijloc, Dumnezeu mi-a spus, urcă, pentru că îngerii vor coborî în locul unde vei fi tu.
Ei, această provocare a lui Dumnezeu mi-a dat putere să urc până la etajul 10. Am ajuns acolo, zic, cel puțin un pahar cu apă dacă aș avea, pentru că simt că nu mai am resurse. Și spuneam, am pus jos, erau 2 oameni care se uitau la mine și nu spuneau nimic. Și le-a spus, hei, bună, ați auzit de Iisus Hristos? Nimeni nimic. El vă iubește, nimeni nimic. El a murit pentru voi și El, nimeni nimic. Și am început să le spun Evanghelia și la un moment dat, și apoi m-am rugat pentru ei. Și la un moment dat, spune, femeia s-a uitat la mine și a spus, am citit Biblia de nenumărate ori și tot felul de Biblii. Dar acum am înțeles ce a făcut Dumnezeu pentru mine și a dat viața lui Dumnezeu. La care soțul ei a spus, n-am avut preocuparea asta niciodată, dar în timp ce povesteați și am auzit rugăciunea ta, îmi dau seama că vreau și eu să primesc pe Hristos. Și în ziua aceea, 2 persoane care o viață tăia că o trăit departe de El, au fost întoarse de Dumnezeu. Ce a făcut diferența? Este că femeia aceasta o ascultat de șoapta cărnii. Care ne spunea, ți se cuvine. Cum adică la 80 de ani să urci la etajul 10? Bani să fi dus pe ei undeva jos, să vă întâlniți în altă parte. E dreptul tău la 80 de ani să te protejezi. Dacă tu nu te protejezi, cine te va proteja? Chestii de bun simț. Duhul i-a spus, urcă. Și pentru că ea a ascultat de Duh, a făcut diferența în lumea care simțea. Sunt lucruri banale. Care dintre noi nu putem face asta? Trebuie doar să avem urechea deschisă, să auzim vorbirea lui Dumnezeu. Vrea cineva să ne împărtășească din viața lui? Lucruri atât de simple, fiecare am putea împărtăși. Rodica, mă bucur să fii aici. Un microfon unde avem pentru Rodica? Nu, Rodica, scuză-mă. Adriana. Mă uitam acolo, numai cu jumătate de ochi, aveam impresia că lângă Paula stă Rodica, dar de fapt e Adi. Nu mă uitam cu toată, dacă am văzut că vine de lângă, dar să știi că părul stă exact ca la Rodica. Rodica, te ridică-te să te vadă lumea. Așa. Scuză-mă, nu mă uitam cu tot, numai cu coada ochiului la tine în sală. E ok. Te rog. Și cu mască. Doamne, Tu mă cercetezi de aproape și mă cunoști. Știi când stau jos și când mă scol și de departe îmi pătrunzi gândul. Știi când umblu și când mă culc și cunoști toate căile mele. Căci nu mi-ajunge cuvântul pe limbă și Tu, Doamne, îl cunoști în totul. Tu mă înconjori pe dinapoi și pe dinainte și îți pui mâna peste mine. O știință atât de minunată este mai presus de puterile mele, este prea înaltă ca să o pot prinde. Te laud că sunt o făptură așa de minunată, minunate sunt lucrările Tale și ce bine vede sufletul meu lucrul acesta. Trupul meu nu era ascuns de Tine când am fost făcut într-un loc tainic, țesut în chip ciudat, ca în adâncimile pământului. Când nu eram decât un plod fără chip, ochii Tăi mă vedeau și în cartea Ta erau scrise toate zilele care mi-au rânduite, mai înainte de a fi fost vreuna din ele. Cât de nepătrunse mi se par gândurile Tale, Dumnezeule, și cât de mare este numărul lor. Dacă le număr, sunt mai multe decât boabele de nisip. Când mă trezesc, sunt tot cu Tine. Cercetează-mă, Dumnezeule, și cunoaște-mi inima. Încearcă-mă și cunoaște-mi gândurile. Vezi dacă sunt pe o cale rea și du-mă pe calea veșniciei. Pot să zic și eu ca Marcel la începutul mesajului că poate e mai bine de jumătate de ani de când am devenit nu interesat, ci aproape obsedat de întrebarea ce suntem, ce este omul. Și citind și fiind interesat de asta, am ajuns să citesc
psihologi, filozofi, oameni de știință atei, tot felul. Și ce am ajuns să înțeleg, și asta m-a dus efectiv la pocăință, e că noi nu înțelegem ce este omul, dar pretindem că îl putem înțelege pe Dumnezeu la modul în care să fim aproape siguri că El e de partea noastră pentru că am apăsat butoanele corecte și am știut ce e de făcut. Și personal aș putea să zic și un exemplu în felul în care am biruit carnea. Paula știe, i-am spus înainte să ne căsătorim că eu, deși nu pare, am o problemă cu mânia. Și aveam o problemă cu mânia. Și în momentul în care intram în starea respectivă, se întâmpla exact ce spune aici în psalm. Nu mi-ajunge cuvântul pe limbă și tu, Doamne, îl știi. V-ați surprins vreodată să fiți mirați de ce puteți să gândiți? V-ați surprins vreodată spunând ceva care după aia să vă descumpănească și să ziceți, dar cum am putut să fac asta? Dar cum am putut să zic asta? Cum am putut să gândesc asta? Inclusiv faptul că poți să ai gânduri care să te surprindă, îți spune clar despre faptul că tu nu înțelegi cine ești și ce ești. Și în momentul în care am înțeles lucrul ăsta, am zis, Doamne, sigur e prin har. Și vă zic un singur lucru care mie mi-a spart tavanul în mod radical. Deci nu există. Gerard Edelman, probabil dacă cineva din biserica asta știe despre el, probabil știe Lore, neurolog, biolog american, a luat în 72 premiul Nobel pentru fiziologie, a spus, și lucru acceptat în lumea științifică, conexiunile potențiale neuronale din creierul unui om sunt mai multe decât numărul particulelor subatomice din întreg universul. Încercați să vă gândiți la lucrul ăsta și să adunați 1 plus 1 și să vă dați seama ce înseamnă lucrul ăsta de fapt. Cum vorbește Biblia? Sunt stele nenumărate, sunt fire de nisip nenumărate. Nimeni n-ar putea să numere firele de nisip din lumea asta. Dacă spui că omul nu e decât praf, probabil n-ai înțeles cât de complicat e praful. Cu cât mergi mai jos, la nivel și mai jos, și mai jos, și mai jos, lucrurile nu devin mai simple, devin mai complicate. Și pe mine lucrul ăsta nu poate decât să mă uimească. Și dacă eu nu pot să mă înțeleg pe mine, cum aș putea să-L înțeleg pe Dumnezeu decât prin Duhul Lui? Așa că tot ceea ce știm sau cunoaștem despre Dumnezeu este revelație. Există teologie corectă, există doctrine, există moduri de a articula lucrul ăsta coerent, dar până la urmă, dacă împingi orice doctrină și orice sistem de valori până la punctul lui final, îți dai seama că termini în ideologie. Pentru că ideologiile sunt coerente. De-aia nazismul a avut așa mare tracțiune câțiva ani, de-aia comunismul a prins la milioane de oameni și pe jumate globul, pentru că adunate împreună sunt coerente, nu sunt contradicții interne. Problema cu noi e că noi suntem ființe foarte paradoxale. Noi suntem numai așa sau numai așa, suntem și așa și așa. Și mi se pare, pentru mine, și sper să vă ajute și pe voi, nu știu, lucrul ăsta, faptul că îți dai seama că nu înțelegi nici la nivel biologic ce este omul. Îți dai seama că, de fapt, de cele mai multe ori speculăm atunci când vorbim despre alte lucruri. Dacă nu înțelegem un lucru simplu, cum e ochiul uman. Și ce mi se pare
am fost convins să vorbesc în timp ce cântam, la început, în timpul de închinare, celui ce șade pe tron și mielul lui sfânt să-i fie onoarea și gloria și slava în veci. Lucrul ăsta e un mare paradox, pentru că noi cântăm despre cel mai puternic, care e în același timp și victima supremă. Cine putea să inventeze așa ceva? Să spună că pe tronul Universului, pe tronul întregului cosmos stă un miel înjunghiat. Și nu știu, pentru mine, nimeni, oricât rău ar fi în lumea asta, nimeni nu mă poate convinge de faptul că Dumnezeu nu ne iubește. Pentru simplu fapt că Dumnezeu s-a întrupat și că El ne-a cucerit de jos în sus. De jos în sus, nu de sus în jos. Și că mielul care câștigă și aduce finalul istoriei e înjunghiat. Și un miel care a suferit. Și se termină istoria lumii și Apocalipsa vorbește în mod simbolic despre asta și spune așa: după aceste lucruri m-am uitat și iată că o ușă era deschisă în cer. Practic, Ioan are ocazia să se uite prin ușa crăpată și să vadă ce-i dincolo. Și spune așa: împrejurul scaunului, cel ce ședea avea înfățișarea unei pietre de iaspis și de sardiu și scaunul de domnie era înconjurat cu un curbeu ca o piatră de smarald la vedere. Împrejurul scaunului de domnie stăteau 24 de scaune de domnie și pe aceste scaune de domnie stăteau 24 de bătrâni îmbrăcați în haine albe și pe capete aveau cununi de aur și din scaunul de domnie ieșeau fulgere, glasuri și tunete. Înaintea scaunului de domnie ardeau 7 lămpi de foc și spuneau, vreau să ajung la imnul pe care îl cântau și pe care l-am cântat și noi. Spunea așa despre Dumnezeu: vrednic ești, Doamne, și Dumnezeul nostru, să primești slava, cinstea și puterea, căci Tu ai făcut toate lucrurile și prin voia Ta stau în ființă și au fost făcute. Ăsta e un imn în care toată creația, toți bătrânii, sunt multe interpretări simbolice despre ce reprezintă 4 făpturi, 24 de bătrâni. Spunem simplu, toată creația și tot copiii lui Dumnezeu și tot poporul lui Dumnezeu spune și laudă: vrednic ești, Doamne, că ai creat lumea și că o menții în existență. Și asta e capitolul 4, așa se termină. Și capitolul 5 spune, din nou, e o altă cântare. Și e foarte fain că a doua cântare nu o contrazice pe prima, dar adaugă un element fantastic de important pentru noi și pe mine mă emoționează de câte ori mă gândesc la asta. Și cântau o cântare nouă. Prima cântare, Doamne, ai creat toate lucrurile și le menții în existență, a mai fost cântată. Dar acum aceștia cântau o cântare nouă și ziceau: vrednic ești Tu să iei cartea și să-i rupi pecețile, căci ai fost înjunghiat și ai răscumpărat pentru Dumnezeu cu sângele Tău oameni din orice seminție, de orice limbă, din orice norod și de orice neam. Ai făcut din ei o împărăție și preoți pentru Dumnezeul nostru și ei vor împărăți pe pământ. Și se termină și zice: acelui ce șade pe scaunul de domnie și a mielului să fie lauda, cinstea, slava în vecii vecilor. Ăsta e un imn nou în care oamenii, copiii lui Dumnezeu, făpturile cerești, îl laudă pe Dumnezeu, nu doar pentru că a creat lumea, ci pentru că a răscumpărat-o. Și cum a răscumpărat-o? Prin suferință. Așa că aș vrea să, nu știu, personal, sunt într-o perioadă în care mă pocăiesc de ideile mele că aș putea vreodată să-L înțeleg pe Dumnezeu la modul în care să-L cooptez la căruța mea și să-i spun: Doamne, eu am planurile astea, te rog, semnează aici, ștampilează aici și mă descurc. Pentru că suntem
ființe păcătoase, suntem și ființe chemate de Dumnezeu și înnoite de Duhul Său, dar pentru că avem tendința asta în noi de a ne descurca. Și cred că e important să, ori de câte ori venim în fața lui Dumnezeu, să venim cu umilință și să înțelegem că nu înțelegem. Și în momentul în care ai înțeles că nu înțelegi, îți dai seama că tu stai și existi și respiri și existența ta e pentru că Dumnezeu a creat, susține și mai mult decât atât a răscumpărat existența noastră, viața noastră. Și cred că biserica, noi avem cea mai tare istorie de care lumea asta are nevoie, cea mai tare poveste, asta e. Nu că poți, nu că ești puternic, ci că prin harul lui, datorită faptului că el, ca să te răscumpere, s-a făcut rob, ai o șansă. Și aș vrea să trăim cu recunoștință. Cel puțin eu nu pot decât să trăiesc cu recunoștință și să îmi dau seama că Dumnezeu e bun. Faptul că se cântă o cântare nouă este că demonstrația faptului că faptele lui Dumnezeu sunt totdeauna noi și merită lauda și închinarea noastră. Suntem atât de minunați, spune Adi, ca structură. Și asta arată în același timp cât e de mare crozăvia a păcatului, că a putut face din noi ceea ce a făcut. Scuze, mi-a tras Paula atenția că am zis că o să zic cum am scăpat de mânie și n-am mai zis. Am deschis o paranteză în stilul caracteristic și n-am mai închis-o. Da, cum am scăpat de mânie. Dacă crezi că poți să controlezi ceea ce-i în tine la nivel cu adevărat rău, monstruos și oarecum subteran, succes. Good luck with that, cum se zice. Ce am înțeles eu și a fost chiar o experiență, pot să spun 100% supranaturală, în momentul în care am refuzat să accept că așa sunt eu. Pentru că eu eram și raționalizasem chestia asta. Paula, ți-am zis înainte să ne căsătorim, deci n-am ascuns de tine, că eu am un loc în care mă tem să merg. Pentru că atunci când ajung acolo, când merg acolo, nu mai am control. Bineînțeles că ai tot felul de garduri și îți pui în minte să nu ajungi acolo și încerci tot ce poți și probabil cu cât ești mai sofisticat și ai studiat mai mult fenomenul, cu atâta ești mai bine echipat să nu ajungi acolo, dar când ajungeam acolo, efectiv trebuia să părăsesc incinta pentru că mi-era frică de ce aș putea să fac altora sau mie de față cu alții și trebuia să nu aveam altă scăpare decât fuga și câteodată cred că fuga e sănătoasă, dar ideea e că eu acceptasem că cam asta este, cu asta trăim, cu asta ne pensionăm și cu asta vom pleca la ceruri și acolo vom scăpa de toate. Și până când am zis, Doamne, ok, hai să încercăm asta. Doamne, nu sunt așa, nu vreau să fiu așa. Scapă-mă Tu. Nu aveam nicio așteptare că lucrul ăsta se poate întâmpla, decât în mod supranatural. Pentru că, nu știu voi cum sunteți, și voi aveți demonii voștri cu care v-ați luptat, ajungi să-ți promiți de 1000 de ori și ajungi să nu te mai crezi, că zici, nu o să mai fac niciodată și înapoi, ești în același loc. Și a fost efectiv o rugăciune în care am zis, Doamne, nu mă pocăiesc de asta, că nu așa sunt eu, ci te rog, scapă-mă de asta, orice e acolo, scoate Tu afară, că nu ai cum să...
N-ai cum să educi așa ceva. De așa ceva trebuie să scapi. Și a fost așa de frumos și așa de interesant, că nu a fost nimic spectaculos, nu am simțit nimic, dar din acel moment pot să zic că mă mai lupt cu asta, dar niciodată n-am pierdut controlul la modul în care îl pierdeam înainte. Și dacă e să vorbim pe șleau, când experimentezi așa ceva, e un fel de posesie, adică nu, îți dai seama după aia, nu am control. Dacă nu am control, înseamnă că nu sunt eu. Dacă nu sunt eu, bine, poți să duci la extrem și să scoți și vina din asta. Zice, păi, dacă n-am fost eu, nu sunt responsabil. Ba da, ești responsabil. Ești responsabil de ceea ce te mână. Pentru că poți să trăiești sub îndemnurile Duhului sau sub îndemnurile firii. Și ai o responsabilitate să scoți afară ceea ce nu poți controla. Pentru că roada Duhului este înfrânarea sau controlul de sine, self-control. Roada Duhului nu e că Duhul te controlează, ci roada Duhului că te împuternicește să asculți. Ok, mulțumesc. Mulțumim, Adi. Foarte bună formularea, te împuternicește să asculți, pentru că puterea vine de la El. Și uite așa, ai motive, dar mai avem câteva minute, dacă cineva vrea să ne mai mărturisească felul cum Dumnezeu a biruit în el, o poate face. Și aștept și până veniți, Adi, ai un motiv de o cântare nouă, nu? Și cred că ăsta e motivul pentru care noi putem să aducem tot timpul cântări noi înaintea Lui, pentru că vedem biruințele Lui noi. Și atunci când le vedem, cântarea nu este niște versuri scrise de cineva cu care mă identific, ci este o ieșire din lăuntru meu a unei realități pentru ceea ce El a făcut. Ne mai împărtășește cineva ceva? Știu că ați avea mulți, vă uitați la ceas și de-aia v-ați oprit. Și înainte de a da microfonul lui Adi, dați-mi voie să rostesc o rugăciune lui Daniel. Dați-mi, tot e bine că n-am spus un nume de fată. Și că am și observat. Doamne bun, Tu ești Cel care meriți o cântare nouă din inima fiecăruia dintre noi. Și fie, Doamne, ca inima noastră să fie sensibilă la tot ceea ce Tu lucrezi în dreptul nostru, pentru ca să putem să o facem. Doamne, pe Tine te bucură lauda noastră, pentru că El ne trage în bandă pe noi, ne duce în spațiul binecuvântării, ne armonizează cu Tine, Doamne. Tu n-ai nevoie de laudele noastre, ci noi avem nevoie, Doamne, să venim cu laudele noastre înaintea Ta. Doamne, îți mulțumesc că ne-ai făcut făpturi atât de minunate. Și chiar când noi am stricat totul într-un mod atât de profund, încât am dobândit o astfel de realitate ca și această carne cu această fire, Tu ai găsit o soluție prin Iisus Hristos și prin Duhul Tău ce Sfânt de a duce lucrurile la viață. De aceea fi binecuvântat, Doamne bun. De aceea, Doamne, primește lauda și gloria din partea noastră. De aceea primește închinarea noastră. Doamne, venim în această seară înaintea Ta și vrem să spunem că vrem să trăim în părtășie cu Tine, Iisus Hristos, ca să însușim această realitate. Vrem să trăim în părtășie cu Tine, Duhul Sfânt, ca să Te lăsăm să lucrezi în noi și apoi prin noi. Doamne, suntem înaintea Ta în seara aceasta, spunându-ți că vrem să trăim după îndemnurile Tale. Pentru că doar Tu ești Cel care poți să facă să moară faptele firii, pentru că vrem să trăim, Doamne, și vrem să trăim acea viață care Tu ai pus-o în Duhul nostru, să devină realitate și în trupul nostru, în carnea noastră și în sufletul nostru. Doamne bun, Te-aș ruga să binecuvintezi pe fiecare dintre cei care în seara aceasta au pășit în acest loc. Fie, Doamne, ca bătăliile lor să-și găsească, Doamne, vindecarea în crucea Ta. Fie, Doamne, ca bătăliile din inima lor să-ți găsească liniștea sub călăuzirea Duhului Tău ce Sfânt. De aceea Te-aș ruga să ne deschizi urechile, să auzim șoapta Duhului Tău ce Sfânt în fiecare moment a zilei. Doamne, să pui în noi o pasiune pentru intimitatea cu Tine, să ne sensibilizezi, Doamne, să ne ajut să dobândim
tot mai mult din ceea ce ești Tu. Vrem, Doamne, ca viața care curge din Tine, acel izvor nesecat, să poată să curgă prin trupurile noastre, să iasă din duhuri, să curgă prin suflet spre cei din jurul nostru. Doamne, fie ca această realitate spirituală să producă în noi și prin noi. Fie, Doamne, ca smerenia noastră înaintea Ta să facă posibil lucrul acesta. Fie, Doamne, această intimitate cu Tine să dea roade. Amin.